Dar bună ziua! Bine ați venit la un nou vlog Dimineața, la cover without filter. Băi, trebuie să ne facem și noi din asta de dat cu bună ziua. Că noi mereu începem vlogurile așa, cum ne se scoală, nici nu... Trebuie să ne facem și noi ce veste! Un intro! Nu, ce veste! Astăzi, a treia zi de Crăciun, este ora 12 deja. Astăzi, la cincea zi de Crăciun. M-am trezit iarăși la nouă buhăită de somn. O vreme afară, toamne, deci numai cât nu plouă atât. Deci e beznă în casă. Acum, da, bine, stătea mare la cameră. Credeți-mă că mă atunci dimineața și am zis că m-a trezit, era beznăciune, cu tot cu dita mai geamul de 2 metri pe care l-avem și aici și nu. Așa, și acum, ne-am uitat la un film, ne-am uitat la Holiday pe Netflix. A fost amuzant, da, un film așa drăguț. Și acum am zis că, i-am zis Mihai, eu nu mai pot să mai stau astăzi, iarăși mă încurc pe canapea și să mă uit la filme și din astea, facem un grătar. Mihai a fost în al nouălea cer, când am zis că facem grătar. Aveam scoase două caserole de pupiții să fac așa la oală, dar mai aveam niște cârnați în frigider și cu cârnăciorul ăla de vi l-am arătat în vlogul trecut de casă frumos. Ce cârnă să ne o să vezi în seara asta, pe vlog. Și am zis că numai bine facem un grătrel așa micuț, mi-au și niște vin fiert în fierb afară frumos. Ce zici? Tu nu bei, știu. Cam asta o să facem. Mi-am aranjat și eu puțin astăzi părul, ca să nu mai fie totuși lipit de cap ca ieri. Mi-am aranjat puțin și fața așa, un pic de sclipirici, un pic de rimel și un pic de ceva pe buzi și atât. Și măcar arăt și eu mai ca om prezentabil. Mai sunt boschetăreasă ca ieri, ca duminică. Nu sunt naturale, mă, ca duminică cum ar veni vlogul trecut. Eram așa, fără niciun chef din nimic. Așa, zis la fel, adică nu... Abia aștept mâine să mă duc la lucru. Fai, leu, să ies din casă. Am întrebat o dirpiște. Nu mai arăt, dar mai stau mai... Așa, și cam asta o să fie ziua noastră de duminică. A treia zi de Crăciun. Ceva față, extraordinar de palpitant, extraordinar de... N-ați mai văzut așa ceva la niciun vlog. Clar. Apropo, am desfăcut panetonele. Primul paneton e pe ăla cu lămâi, nu e ăla da. Cu cei. Doamne, cât e de proaspăt și de bun și de fain. Cum să luăm totodată? De ce? Da, mă mir cum l-am ghizit într-o bucătură. Care fi Hai, că am mâncat numai o feluță, deci am exagerat cu mâncarea zilele astea, doamne, deci nu vă puteți imagina, credeți-mă pe cuvânt cu oricât v-aș spune, nu vă puteți imagina cât am putut eu să mănânc. Doar eu pot să-ți băi, în continuu. Știți ce înseamnă în continuu? În continuu. Mai stai puțin, mai îmbuci ceva, mai plec la lucru, mâine nu mi-au nici mâncare la mine. Mă duc, stau toată ziua să fac foamea, să mai mănânc nimic, dacă nu am nici mă duc să cumpăr. Când începe iar. Facem salată, beau, facem de-a mea, v-ați dat seama. Acum, ideea este că i-am zis tu Mihai când a fost la el să-mi iau, probabil eu m-am exprimat greșit, am cu o cutie de smântână, dar el mi-a luat o găletușă de smântână. Azi că mereu luam paharele alea de la asta, e că nu mi-a venit atunci prin cap să-i fi scris pahar, paharele alea de la Lidl, de la Pilos, îmi place foarte mult smântâna aia. Și Mihai s-a gândit să iau un paharoi, adică o găletușă de fapt. Foarte bună, extraordinară, am mâncat cu sarmale, dar ce fac eu cu atâta smântână, pentru că nu vreau să o arunc în niciun caz. Așa că m-am gândit că ar merge săptămâna viitoare să fac o ciorbă rădăuțeană sau ceva, așa cu multă smântână, ca să fie, că asta lipsește. V-am zis că să mai treacă și Revelionul și cu sărbătorile aferente pe lângă și gata, începem cu un pic de... mai punem frân la gură, că nu, treaba nu-i bună așa. Așa că, da, am și o grămadă de smântână care trebuie să folosesc cumva. Nici cred că nu mi-a făcut niciodată ciorbă dăuțeană. Mi-a făcut o nu cred. Ciorbă de burtă mâncam mereu. Ha, că le făcea mama. Doamne, mama face cea mai bună ciorbă de burtă, dar sincer nu mă cumet să fac ciorbă de burtă, că sigur îți praf, nu mi-a ieșit ca lumea. Am văzut chiar este rețetă în oală. În oală. Nu este rețeta în oală. În cartea de la Tefal au și rețetă pentru ciorbă de burtă, dar n-am nicio treabă cu ciorba de burtă care se face de adevăratele, adică aia e o chestie așa, numai ciorbă de burtă. Numai că are burtă și o numit o ciorbă de burtă, dar n-are nicio legătură cu cum se face de fapt ciorba de burtă. Așa că nu cred că mi-a reșit. Nu știu, mai bine fac rădăuțeană cu piept de pui, măcar e piept de pui, nu e burtă. Nu știu, zic și eu, nu știu care e mai light. Da. Și cam asta este intro-ul nostru. V-am pus la curent cu ce mai facem astăzi, cu ce alea. Așa că... Nu știu, păi de ce te referi?
Mergem să pregătim carnea și după aceea mergem în spate. Să mai stăm și noi la aer. Bine, bă, nu vreau să mă ajuns de frig afară, dar ne îmbrăcăm și noi foarte bine. Luăm șuba pe noi și facem focul la grătar și asta e treaba. Ce, mami, faci și tu un grătar de Crăciun? Da, ce vrei? Și așa n-am mai făcut acolo spate târg de Crăciun și deci n-am mai fost, deci n-am mai fost în spate. Eu, de când a venit frigul, cred că în spate am fost, deci de când o trimis mama pachetul și am mers și am așezat alea în spate, am mai fost odată acum, când ați văzut că am făcut sarmale, că deci n-am mai dat în spate. Știți de ce? Nu care e săgeata ei. Mihai trebuie să mergi în spate, Mihai trebuie să adori din spate, Mihai trebuie să... Băi, uite că am văzut acum, mamă, deci surpriza de la ouă Kinder, de la calendarul advent al lui Mihai, băi. Nu da pe spate. Foarte fain. Dacă știam că aceasta este surpriza și că aceasta este chestia asta care e... A zis că înțelegi imediat. Cumpărăm mai multe ouă Kinder, asta era ideea. Deci, o primit această chestiuță, era un ouă Kinder, care, de fapt, dacă vă veniți să credeți, vedeți că are aici o chestie de prins și aici la fel. Băi, deci dacă cumpărai mai multe ouă Kinder, aveai șansa să-ți faci așa un pe moșu cu Sania, cu cadouri, așa era un șir lung, unul care se conecta și de fapt este un ornament de brad. Da, mi s-a părut foarte drăguț treaba asta. Dacă știam, cumpăram și noi mai multe ouă Kinder, poate aveam șanse să facem o chestie din asta mai mare, dar mi s-a părut foarte drăguț, așa că o merita calendarul advent, numai pentru chestia asta. Uitați cât este de cute. Apropo, să știți că am împărțit ouăle. Da. Nu m-a lăsat inima să o las de Crăciun. I-a zis, nu, mami, nu vreau, nu. Și chiar nu voiam. Da, și dimineața, dar tot aici. Dacă nu am mâncat jumate, era altul, mi-a lăsat-o aici pe birou, pe deci eu pot stau cu ea la nas. Am mâncat-o. Nici n-ai. Ai zis că am ieșit afară, dar mi-am făcut vinul să fiert eu în casă, pentru că mi-am dat seama că singurul ibric micuț pe care l-am, dar și acum a venit și soarele, fix când trebuie să filmez, nu, nici măcar nu pot ține ochii deschiși din cauza luminii. Și acolo pe balansoar e soare și nu pot stau să filmez. Mi-am pus ăla, cum îi zice, buretile la protecția aia ca să fie călduț. Dar ce ziceam, mi-a făcut vin fiert, mi-am dat seama că singura chestie, singurul ibric mic pe care l-am este unul care are mâneri de plastic și nu aș avea cum să-l pun. Singurul imbric, da. Și n-aș avea cum să-l pun pe grătar, că o să mi se strice ăsta mânerul. Așa că mi-am făcut niște vinuți fiert, mi-am pus în cana asta care teoretic ar trebui să țină cald băutura, dar nu o ține. Dar măcar stă cu capac, vedeți ce soare. Bate soarele, nebunul. Cum m-aș supăra, dar fix când ziceam că mamă, ce întuneric este, au venit soarele, ceea ce este minunat. Special pentru mine, ai văzut? Acum ați chinuit să fac niște așchii pe aici. Ce bate soarele! Ce, mami, ți-i foamit? Poftă de grătar? Haideți să fac și turul grădinii iarna. Trifoiul nostru este verde, ca vara. De pe acolo nu mai iese, că dar... Iarnă, da, ăsta deja e al patrulea an ăsta, nu? Sau al treilea? Adică, mi se pare că trei ani atât iese de astea așa de rar și de vai de steaua lui și sunt unele locuri prin care nici măcar nu mai ieșit, cum ar fi pe acolo, pe aici. A fost și balansoara aici toată vara și nu mai deja s-a rărit. Deci la anul, în primăvară oricum, trebuie să aducem pământ, să nivelăm tot aici pentru că s-a lăsat aiurea și să punem alt trifoi sau gazon sau vedem noi. Asta, săraca, vai de steaua ei, nu mai are nici măcar o. Cum stăteam și mă uitam, că nu știu dacă acum ar fi momentul să desfac toate astea și să le întind eu cum aș vrea, pentru că n-are frunze și mi-ar fi mult mai ușor. Cred că o să mă ocup de asta, ori înainte să înflorească la primăvară, ori văd eu. Busuiocul la fel. Mai am chiar și busuioc verde, dacă observați pe aici. Asta e busuioc. Deci mai este și busuioc verde încă. Da, toate florile sunt moarte, salcia, opustit, dar cred că acum vreo săptămână, două. Nu. Dă-ți tu pe dinți cu aia. Mamă, ce miros a busuioc. Wow, uite. M-a cât am văzut un pic pe busuiocul ăla. Vezi ce tare miroase? Nu treci de ciorba de fasole. Da. Deci salcia săraca ochelita cu vreo două săptămâni, cred că până acum a fost verde și asta și era altă mare din curte.
Ăștia copăcei au rămas doar cu bănesca asta, trebuie să le dau jos. Semințele de la flori. Și toți sunt uscați. Paleții ăștia i-am lăsat, am zis să facem ceva cu ei, dar nu știm, nici nu i-au aruncat, dar nici nu ne gândim spre dacă facem răbâncuți ceva sau pur și simplu o să-i băgăm pe foc. Hai, băuberii! Dragilor, câteva ore mai târziu, timp în care tocmai am aflat că Mihai a băut niște beri în timp ce eu dormeam, probabil. Am terminat cu grătarul câteva ce l-am venit în casă, am făcut o salată din aia de varză murată. Mamă, și-am mâncat cu crăciori și cu o bucățică de cărniță. Mamă, a fost delicios, mi-era un dor de grătar. Și după aia am zis că ce-ar merge mai bine decât un somnic. Așa că acum e, nu știu câte ceas. 5? Fără 10, că nu pot să n-am mai invers. Și am zis că, acum am zis că așa ar merge un panetone. Cât m-am trezit. Aoleu. Și da, deci v-am zis că cam cu asta ne-am ocupat noi de Crăciun. Dar aveam să vă arăt panetonele de la Lidl, chestii prea bun, ăla din gama de lux, sau amândouă, parcă nu? Foarte faini. Și au venit așa și cu zahăr vanilat înăuntru. Stați că vă arăt imediat. Deci, noi l-avem odată, pe ăsta l-am început acum. Stați să aprind lumina, că nu cred că mă vedeți. Așa, acum, ca să mă și vedeți decent și nu galbenă, avem așa, panetonele ăsta l-am început acum, e așa cu lămâie și a venit împachetat în treaba asta, într-o pungă și cu el a avut și niște zahăr, poate mă întorc așa, lumină, cu niște zahăr din ăsta vanilat, dar e și mega, mega parfumat, deci nu-i zahărul vanilat, pe vanilinat, pe care noi îl folosim de obicei din asta pudră. Bă, și atât de moale și de fain este. Stați, întorc camera să vă arăt. Așa, acum îl puteți vedea în toată frumusețea lui. Are cremă din asta de lămâie pe aici. Bă, dar este atât de moale. Citați puțin la asta. Ce foarte, foarte fain. Îmi place la nebunie. Foarte bun. Noi am arat de la Lidl, am luat, dar cred că de la Favorina. Nu cred că am luat din gama asta de lux și celălalt pe care îl avem este, uite, ce vă ziceam, din gama asta Favorina, e cu ciocolată. Știu că mami de la Favorina a mai luat, nu? Da, dar nu știu, ăsta de la de lux mi se pare extraordinar, nu știu, nu pot să vă zic ce anume are atât de deosebit, dar mi se pare foarte gustos, foarte fain făcut, super moale, îmi place la nebunie, deci e bun de stămâța în coadă cât e de bun. Ce auzi, mami? Trebuie să-mi fac lumea. Ca să văd eu luminițele. A. Nu-mi vede lumea, că oricum nu-i perdeau transparentă. Noi ne-am apucat să ne uităm la Stranger Things. Am văzut că două episoade, nu? Și ne-au prins. Interesant. Adică e așa... Să vezi ce se întâmplă. Ce... Mă duc să pun să mâncăm și ceva în seara asta, nu? Buhu! Că n-am mai mâncat de mult de alta. Da. Hai, taci, că și te mai mâncat ca un spart. Nu mai da pina doar pe mine. Am zis că o să facem frumușel cartofiori ăia cu aia gratinați. Stați așa. Mi-am adus varza murată aici. Cartofiori aia gratinați, dacă i-aș și găsi. Ce-am făcut? Am umblat astea aici și am pus astea ca naiba. Ăștia de la Deluxe, dar ăia cu... roșii, nu știu cu ce o cumpăra Mihai aici. Ia să vedem cum arată, că varianta asta n-am încercat-o până acum. Deci a zis Mihai că sunt cu roșii și mozzarella, cam așa arată. Abia aștept să văd cum sunt. Merg perfect, probabil, cu un grătăraș, dar hai să băgăm la cuptor. De ce mă pândești? Ia uitați ce frumos, vedeți pe amândoi, și pe mine, și pe Mihăiță aici. De ce mă pândești? Dar nu te pândeam cu tine, pândeam panetonele. Ce pândeam, o panetone? Nu mai mână știu panetone, nimic. E a meu. Ce mai mult e bună, tu nu vezi cum ai două gure în una de acolo și gata. Eu arunc două guri. Și trebuie să ba nu, eu le mănânc. Pitati. Adică am făcut bezne, ia uitați ce romantic pe aici. Am lăsat asta special tras ca să văd și eu luminițele astea totuși. Să-mi beculească aici, cât ne uităm aici la Stranger Things. Nu mai pândi, mă! E pus pentru vecini. Da. Vadă cât lumină ai tu în casă. Da. Și nou.
Iau mai multă afară. Exact. Apropo, am avut și foc de artificii mai înainte, doar că nu l-am văzut, că nu știu pe unde răsuna, dar s-auzea într-un mare fel. Gata, cartofeii. Ia să vedem. Ha? Parcă ar mai merge puțin rumeniți. Hai, chimei, las totuși câteva minute, că aș vrea să fie mai rumeniți. Ce vrei, mă? Iar te faci seama cu mine? Ha? Eu? Cu tine? Tu cu mine? Ha? Gata, cam așa arată. Puh, cine a vrut să vede carnea pe cameră? Nu este așa în realitate. Chiar așa este. Nu-i chiar așa. Mamă, e cu mozzarella și cu... Ia uitați ce bine arată. Ia minez. Ce vrei? Vrei full culision? De trei ori te-am ascuțit. Poftim. Și-o pus și Mihai aici. Păi, scăzi pe două bucăți de carne. Cum încerc să prindem cu una? Bine, poftă bună. Mă, grasia asta, amiga. Gata, dragilor, cam aici o să închem și noi vlogulețul, ne-au prins rău Stranger Things, deja suntem la nu știu ce episod, dar e 9:30, dar e foarte interesant. Și o să ne uităm în continuare. Cartofii au fost foarte faini, dar adică lui Mihai îi plac cel mai mult dintre toți? Nu, o să la fel ca aia cu el, dar cel mai mult și cel mai mult îmi plac tot aia cu ciuperci, aia mi se pare cel mai bun, dar și ăștia sunt foarte faini, foarte aromați. Sunt foarte, foarte interesant și foarte fain, dar dacă ar fi să aleg între ăștia, astea trei alea cu emmentaler am luat, cu ciuperci și ăștia, nu? Uh-huh. Eu îi aleg pe aia cu ciuperci, îmi plac foarte mult. Pentru că mănânc ciuperci toată ziua. Practic. Da. Și cam asta a fost și a treia zi de Crăciun la noi. Abia aștept mâine să merg la lucru. Să mă trezesc dimineața la 7:30, să mă trezesc la 9, pentru că... cred că ai dreptate. Deci trebuie să mă trezeam la 7:30. Mamă, deci e enervant să trezești mai târziu când ai un program și nașpa. Adică e una când te trezești o dată pe săptămână, duminica sau așa, și alte când te trezești 3 zile la ora 9. Foa, mi se pare obositor. Și mi se pare mai obositor decât dacă m-aș trezi la 7:30. Aproape 7:30, cum fac de obicei. Dar, da, cam asta a fost vlogul nostru. Știu că am zis că venim cu orarii doar când ne-am gândit să venim un clipuleț micuț mâine, fix pe 31 decembrie. Așa că activați acolo notificarea să primiți clipulețul nostru. Stai exact despre ce este vorba. Doar la 7:30, nu? Poți să vezi exact la fel? Adevărat. Da? Atunci să vin cu urat. Da. Deci seara la 7:30, aceeași treabă, adică mâine, când o să vedeți voi clipul ăsta, mâine la 7:30, 19:30. O să mai revenim cu ultimul clipuleț pe anul ăsta. Cum ca să încheiem așa. Am clipul ăsta intră miercuri. Ah. Și joi 31. Joi deci mâine luni o să... Lasă-te băgatul la direcția, da, că da. Știi că tu nu știi ce ai vorbit în clip, nu. Da, deci așa o să facem. Așa că revenim mâine cu ultimul clip din anul ăsta, nu ăsta a fost ultimul clip, așa că sperăm să vă placă și nici noi nu știm ce o să iasă, de fapt, că nu ar fi mai nimic, adică habar n-avem, dar vom vedea. Așa că vă mulțumim tare mult de vizionare. Cu siguranță o să vă placă. Sigur. Mulțumim tare mult de vizionare. Mulțumim, dragi. Dați-ne un like dacă v-a plăcut clipulețul ăsta, lăsați-ne un comentariu să ne spuneți ce v-a plăcut, ce nu, sau ce vreți voi, pur și simplu. Mulțumim foarte mult pentru tot ne vedem mâine seară la un nou clip. Are să rămâneți aici pe prevență. Naturale, Diana. Da, m-am luat transformă de la... timpul, îl face din... îl dilată, îl contactă. Deci ne vedem mâine seară. Ceau! Ceau!